Zice că i-ați dat, da, zice că i-ați dat cu ceva în cap. Nu, domnule, am nici eu ia de pătai, dar mă, eu apă cu una ia de una, ia de două, ce pătai două, una leala, una cu eta, și ia de pătai 2000. Eu, dar eu pe ce mi-e, eu, fă, fac 6.000, eu am eu ce de eu, dar eu n-am ce de eu. Deci nu i-ați dat deloc. Nu, nici cum și ia minte, domnul, ia minte, mă, te fac nici mă, te fac eu, ia eu. Eu am matul, tot eu mi-am matul, eu nu mă te fac nici ia eu. Păi și acum a ajuns la spital. Și e ce ai ea? Ia și ce ai ea? Zice că i-ați dat, da, zice că i-ați dat cu ceva în cap. Nu, domnule, am nici eu ia de pătai, dar mă, eu apă cu una ia de una, ia de două, ce pătai două, una leala, una cu eta, și ia de pătai 2000. Eu, dar eu pe ce mi-e, eu, fă, fac 6.000, eu am eu ce de eu, dar eu n-am ce de eu. Deci nu i-ați dat deloc. Nu, nici cum și ia minte, domnul, ia minte, mă, te fac nici mă, te fac eu, ia eu. Eu am matul, tot eu mi-am matul, eu nu mă te fac nici ia eu. Păi și acum a ajuns la spital. Și e ce ai ea? Ia și ce ai ea? Zice că i-ați dat, da, zice că i-ați dat cu ceva în cap. Nu, domnule, am nici eu ia de pătai, dar mă, eu apă cu una ia de una, ia de două, ce pătai două, una leala, una cu eta, și ia de pătai 2000. Eu, dar eu pe ce mi-e, eu, fă, fac 6.000, eu am eu ce de eu, dar eu n-am ce de eu. Deci nu i-ați dat deloc. Nu, nici cum și ia minte, domnul, ia minte, mă, te fac nici mă, te fac eu, ia eu. Eu am matul, tot eu mi-am matul, eu nu mă te fac nici ia eu. Păi și acum a ajuns la spital. Și e ce ai ea? Ia și ce ai ea?